exact, și să ne asumăm, fie părinte să-și asume, că de aici am început, părintele pe depresie să fie conștient și celălalt părinte. Copilul este afectat și atunci o responsabilitate de 10 ori mai mare pentru a intra în această terapie, pentru a remedia lucrurile, pentru că asta apropo de faptul că relația nu merge și hai să facem un copil bun și dacă avem un copil și relația nu merge, atunci responsabilitatea este mult mai mare, pentru că nu suntem numai noi implicați, este implicat și copilul care este afectat. Dacă erau până la urmă 2 persoane fără un copil, ok, bun, dacă continua relația să nu meargă, să zicem, despărțirea era o traumă, dar era doar pentru ei. În schimb, așa, este o traumă care include și un copil, 2 copii, mai mulți copii și atunci este un semnal că trebuie să lucreze la remedierea acestor probleme cu motoarele încinse la maximum pentru a remedia și relația, dar și relația cu copiii, ca să vadă până la urmă dacă copilul vede că există un proces de terapie în care intră părintele, în care intră după aceea familia, vede că așa se fac lucrurile, că sunt probleme, pentru că probleme vor fi mereu, asta este viața. Nu există o viață, asta e doar un șablon, cineva care visează, nu știu, la pensie sau când voi avea bani sau când... Viața fără probleme nu există, dar vorbim de atitudinea față de aceste probleme și dacă vede faptul că familia s-a implicat într-un proces, toți membrii sunt implicați, inclusiv copilul, sunt implicați în acest proces și lucrurile se îmbunătățesc pe bază de comunicare, pe bază de sens, pe bază de lucruri făcute împreună. Hai să facem și noi în weekend, am înțeles că toată lumea e ocupată, că da, hai în weekend să facem și noi ceva comun, ce place tuturor. Ca să să îmbunătățim această legătură dintre noi și să facem și lucruri plăcute împreună.